Salutare lume, sunt Cătălin, iar acesta este primul meu videoclip de pe zona noastră. Zona noastră va cuprinde filmulețe cu jocuri doar pentru calculator. Walkthrough-uri, tutoriale, ce vreți voi, îmi lăsați în comentarii. Pentru început aș vrea să vă spun ce jocuri am. Max Payne 3, Counter-Strike, Minecraft, Saints Row the 3rd, Team Fortress 2 și San Andreas. Dacă aceste jocuri nu vă plac și nu vreți să fac un walkthrough despre ele, îmi lăsați în comentarii ce jocuri să iau, iar eu o să le descarc și o să le jucăm împreună. În fine, îi mulțumesc tare mult lui Linuxus33 pentru acest tag super fine cu zona noastră. O să îi las linkul în descriere. Sper să-i dați și lui un like și un subscribe, merită din plin. Ok, mulțumesc, salut!